văzută, auzită, iubită. Când nu mai știi cine ești, El îți amintește: nu te teme de nimic, căci eu te izbăvesc. Te chem pe nume, ești al meu. Isaia 43:1. În haosul vieții, printre griji, eforturi și așteptări, este ușor să te pierzi pe tine. Să nu mai știi cine ești, dincolo de ceea ce faci pentru ceilalți. Să uiți ce îți place, ce simți, ce visai cândva. Rolurile se adună, unul peste altul. Soție, mamă, fiică, femeie de carieră, și fără să-ți dai seama, ele pot deveni oglinzi care distorsionează imaginea sufletului tău, până într-o zi în care te surprinzi întrebând, poate doar în tăcere: cine sunt eu atunci când nu mai joc niciun rol? Răspunsul nu se găsește în ceea ce faci, ci în ceea ce ești în ochii celui care te-a creat. În ochii lui ești iubită, ești prețuită, ești chemată pe nume. Dumnezeu nu uită cine ești, nici atunci când tu te pierzi în așteptările lumii. El nu te confundă cu funcțiile tale, cu rolurile tale, cu greșelile tale sau cu etichetele puse de alții. El te cheamă pe nume, te recunoaște, te afirmă. Iar atunci când îți este teamă că nu mai știi cine ești, vino la El. Lasă-L să îți amintească adevărul care nu se schimbă. Ești a mea. Nu trebuie să te dovedești. Eu te cunosc și te iubesc. În liniște, aș vrea să te întreb: cine ai devenit pentru a fi acceptată? Care parte autentică din tine a fost lăsată în urmă sau ascunsă? Haideți să ne rugăm împreună. Doamne, uneori mă pierd în așteptările lumii și uit cine sunt. Amintește-mi că valoarea mea vine din Tine, nu din ceea ce pot face. Ajută-mă să-mi regăsesc identitatea în adevărul Tău, nu în opinia altora. Astăzi, aici și acum, îți mulțumesc că mă chem pe nume. Pentru astăzi, te invit la un exercițiu simplu. Ia-ți 10 minute de liniște și scrie o listă cu titlul Cine sunt eu în Hristos? Notează calități, versete sau promisiuni pe care Biblia ți le amintește. Poți începe chiar acum. Sunt iubită, sunt iertată, sunt aleasă, sunt chemată pe nume. Lasă aceste adevăruri să îți vorbească. Ele spun cine ești, dincolo de orice rol. Oriunde ai merge după acest moment, du cu tine adevărul acesta. Ești văzută, ești auzită, ești iubită.